Ce întrebare de să spui de la 10 va întoarce. Bravo, bravo. Te duci tu cu PNL-ul, data asta înapoi acum să te duci tu, nu? Nu. Partidul Democrat Liberal. Și tu cu pula, au început partid, nu schimbă legea într-o țară. Nu? Dacă are majoritate în Parlament, are rău. Dacă e la guvernare, prin ordonanță de urgență, primul ministru... Ia zi, cât... O, doamne, înseamnă că ești înapoi atare cu politica. Cunoași că n-ai mai fost din nou. Ma, porcul care! Bă, fă culo cu Băsescu! Dacă îl întreb când a murit Gheorghe Udel, nu știi. Dar bine, el a fost frate cu tata. Dacă îl întreb cine a fost prim-ministru pe timpul lui Ceaușescu, nu știi. Bune, doamne! Bune, n-am găsit. De unde să știi? Auzi? Dacă îl întreb câte țări socialiști comuniști au fost pe glob înainte de a cădea comunismul, să le spună. Hei, Uite cu cine discut eu. Ceaușescu! Ascultă la mine, Ceaușescu! Tovarășe! Ascultă! Dar tu știi când m-am putut eu prima oară? Dar tu... Nu, întrebare, ce Tu ai spus că eu nu știu politică. Nu, dar lasă! Nu mă puteam întreba când ai făcut-o labă prima dată. Laba? Am făcut-o când aveam un an jumate. M-a tras pula din... Ia că de aia te-i prostit, nu știi nimic. Să vină Băsescu să-l pun să tragă bantină, va te crește părul. Tu vorbești că eu filmez în pula mea și îi trimit la Băsescu să nebunez filmarea. Porco, cane! Hai băieți, că mai uite 4 ceasuri. Aia trebuie să ridic eu după aia. Când termin să dai după Acolo n-aș fac cu firile alea, mă. Dacă era Băsescu, șlefuia pastina numai din păr. Băi, eu din frez o făceam. Tare de că trimite Florina Băsescu, spune și la interdicție. Băi, sugașule, dar tu filmezi nu doar să tragi pastină? Eu n-am voie, tată. Mie mi-a zis doctorul că până la 1 să stau în pătuc. Cu mâna în pizdă. Punem aici. Stai mai bine. Dar nu... Asta trebuie neapărat acolo? Da, pune-o Dar pe... cum dau acolo? Ce nu? Lasă cade, nu-i problemă. Și haină din merda. Cu astea când mă ștergeam la pulă, când făceam lava. Păi nu o murdărie, mă. Dar nu mă că aia, că uite, sunt murdăre și departe. E de muncă asta. Hai și tu, Florin, și la Acu e Da, asta, am mă. degratat acolo în spate. A, mai ai? Da, în parcă, e sus. Acu e asta, mă. Auzi, Ceaușescu, prietenul tău cel mai bun. Acu e, măi, Florin, ia. A mea, da, pune acolo unde văd o beată ei. Ceaușescu!